Salut toată lumea! Astăzi vom face un mini videoclip care va dura undeva de la 2-3 minute. Da, și mai întâi vreau să vă rog să vă abonați, subscribe și să dați și like. Bineînțeles, am pus această poză ca să fie puțin așa veselă și să știți că este personalizată de mine. Și vreau să vă zic ceva. Când voi avea eu vreo 30 de abonați, da, 30, atunci voi face cumva un videoclip cu niște promocodes pentru a avea niște promocodes pe Roblox, da, și bineînțeles voi băga, știți, dar vreau să vă zic că când voi avea 20 de abonați, voi face foarte multe videoclipuri cu Daisy, cățelușa mea, cred că o știți. Da, și dacă vreți să mai fac videoclipuri cu și alte persoane, cu alți invitați speciali, să nu uitați să dați like și să vă abonați. Pentru că am văzut că într-un videoclip am vreo 50 de vizualizări și am doar 17 abonați, parcă, da, și m-am gândit că dacă aș fi avut și ăia, ar fi fost foarte fain, pentru că aș fi putea mult mai mult să fac și alte videoclipuri și atunci vor crește. Da, e bine și așa. Sper că o să fie, da, și de ce am ales eu această poză? Vă voi zice de ce. Pentru că, în primul rând, are logo-ul YouTube. Un om iubește YouTube-ul, ceea care cam eu, că îmi place foarte mult YouTube-ul. Subscribe ca să faceți voi și like ca să faceți tot voi. Deci, majoritatea chestiilor sunt pentru voi. Am pus și o mini-ramă ca să fie mai frumos. Da, eu am scris ceva, sunt haha. Adică eu sunt haha, ca să știe toată lumea în caz că cineva este nou. Și în caz că vă și abonați, să apăsați și clopoțelul, ca voi să fiți primii care vor vedea noile mele videoclipuri. Și dacă vreți să mai fac videoclipuri cu Cookie, să-mi scrieți în subscribe dacă vreți și să-mi dați. Poate că mă puteți căuta și pe TikTok, fac videoclipuri cu Daisy, vă anunț. Da, la fel de interesante, numai că țin toate 15 secunde, am pus și niște melodii. Da, mă cheamă Sunt Haha 0001. Na, ceva de genul acesta, pentru că m-am gândit că, nu știu, poate că mai sunt și am vreo 90 de urmăritori. Și cam așa merge treaba. Dacă vreți să fac un tutorial și pe TikTok, ca să vedeți câteva videoclipuri de ale mele, nu uitați să dați like. Și pa!